Salut și bine ai venit pe Doing.ro, locul unde vă prezentăm cele mai noi gadgeturi de la mic la mare. În acest prim episod o să discutăm despre un televizor recent lansat pe piața de către Samsung, ce oferă un raport preț-performanță foarte bun. Denumirea televizorului este una complicată, mai exact 40J5100, însă trebuie să știți că după primele două cifre îi recunoașteți diagonala măsurată în inch, în cazul de față este de 40 de inch, care se traduc în 101 cm. Însă există și o versiune cu ecran mai mic, de 81 de cm, ce are aceleași specificații. Rezoluția televizorului este una bună, de 1920 x 1080 de pixeli, adică Full HD cum este ea cunoscută. Formatul ecranului este de 16:9 și dispune de tehnologia Hyper-Real Engine pentru a oferi imagini mai clare. Pe lângă imaginea de bună calitate, televizorul de față oferă și un sistem de boxe 2.0 ce oferă o putere totală de 20 de W. Acesta dispune de tehnologii precum Dolby Audio și DTS pentru a reda la cel mai înalt detaliu sunetul din filmele voastre favorite. Ca și conectivitate, aflați că o să vă mulțumiți cu un port USB 2.0, două HDMI-uri, o intrare component și una composite, intrare optică, jack pentru căști, slot CI Plus și antenă. Ca și dimensiuni, televizorul măsoară fără suport 902,2 x 538,9 x 65 de mm. Cu suportul atașat, acesta măsoară 902,2 x 578,2 x 196,4 mm. Cântărește 8,3 kg cu suportul atașat și 7,6 kg fără acesta. Consumă 45 de W în regim de funcționare și doar 0,5 W când acesta este oprit. Am ajuns și la final, unde trebuie să vă arătăm și accesoriile pe care le găsiți în pachet. Aflați că pe lângă telecomanda pe care o găsim la orice alt televizor, acesta mai dispune și de manual, cablu de alimentare și un picior pentru susținere. Când porniți prima dată televizorul, va fi nevoie să selectați limba, ora și data și eventual să căutați programele dacă dispuneți de antenă. În cazul în care folosiți cablu sau satelit, acestea vor fi găsite automat. Meniul este și el unul foarte simplu, cu taburi mari, unde sunt prezentate toate informațiile de care aveți nevoie. Puteți face setări de imagine, precum luminositate sau contrast. Pe partea audio, puteți regla efectele sau puteți alege un mod deja presetat în funcție de tipul conținutului. Aveți evident și setări pentru broadcasting, adică locul de unde puteți face setările pentru canale, dacă este cazul. Puteți să alegeți ce aplicații să ruleze și cum, iar în ultimele două secțiuni puteți afla informații despre produs sau puteți să primiți suportul necesar din partea companiei în cazul în care aveți probleme. Dacă v-a plăcut acest produs, vă invităm să vizionați site-ul nostru accesând linkul din descriere. Eu sunt Gabi și până data viitoare vă doresc toate cele bune.